România e grădina Maicii Domnului. Asta este minciuna mare, colosală, urâtă, grobiană. Da? Și pe care o folosesc foarte mulți politicieni. Da, exact. Da. Asta cu Maica Domnului, cred că o să devină și ea mainstream la un moment dat, știi? Scopul unei mitologii de tip religios sau, naționalist, unei ideologii, nu este să livreze realitate științifică. Este să livreze sens. Tu o să votezi întotdeauna pe la care te face să te simți bine cu tine, te face să înțelegi lumea, îți simplifică lumea, apropo de discursul suveraniștilor, nu pe la care îți spune, băi, e complicat. Dacă tu îi pui o întrebare, nu știu, cum să redresăm economia? Și o să spună, doamne, e complicat, e cu nuanțe și stă să vorbește jumătate de oră, păi, tu n-ai înțeles nimic. Când colo, cine ăsta zice, păi, e simplu, revenirea la agricultură, economia calului, hrană,